și norocul, viața și destinul, totul, ca să fie bine și ne uităm la ceas. Cât oare m-a rămas cu prețul pe care îl plătim terestru? Suntem mare arbitru fără un necaz. De cât n-am rămas din tot ce-am strâns, oare contează? Alergarea nu tratează. Focul să mani. Hai, lasă așa să merge bine, facă mare dacă ține. Lasă așa să meargă lin, fără haos nu vine o atenție. Să merge bine, bagă mare dacă ține. Lasă așa să meargă lin, decât cu haos nu vine o atenție. Prea multă treabă, nimeni nu ajută, salarii mici, lumea ce să facă? Lasă așa, nu te agita, treaba merge înainte, nu te mai băga. Unii sus nu fac prea multe, doar muncim chiar de nu facem sute. Unii știu doar să se împrumute, e de ce m-aș agita? Lasă așa,